Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Eu am venit la pădure și am zis, haideți cu mine, pentru că astăzi am plecat în căutarea unei plante foarte importante. Dar ce spun eu, plante? Nu este o plantă, de fapt și de drept. Și am plecat în căutarea unor muguri care apar numai primăvara. De fapt și de drept, la sfârșitul primăverii, începutul verii, și acești muguri sunt foarte importanți pentru sănătatea noastră, pentru că din ei se va face cel mai puternic remediu împotriva tusei. Se va face un sirop. După ce am venit după muguri de brad. Uitați aici, în spatele meu, au început să crească. Uitați ce frumoși sunt. Ia, uitați. Vedeți? Atunci când ei au 2-3 cm sunt cei mai buni. Când îi încercați cu unghii așa și sunt foarte cruzi, uitați cum pică, atunci ei sunt nemaipomenite de bun pentru recoltat. O să vă arăt imediat detaliile și o să facem un sirop. Dar până atunci, haideți să începem să-i recoltăm, pentru că voi avea nevoie undeva în jur de 1 kg de muguri de brad. Vreau să culeg azi. Așa că haideți cu mine să-i culegem și pe urmă mergem acasă să pregătim acel sirop. Uitați, aceștia sunt, așa cum v-am arătat și mai devreme. Ei trebuie să aibă în jur de 2-3 cm. Se recoltează începând cu jumătatea lunii mai până la jumătatea lunii iunie. Cam aceasta este perioada. Și trebuie să fie cât mai crus posibil. În momentul în care îi strângeți între unghie, el trebuie să se rupă instantaneu. Aceștia sunt cei mai buni. Cu cât sunt mai cruzi, cu atât este mai bine. Predominant voi folosi muguri de brad. Puteți să folosiți și muguri de pin. Puteți folosi și muguri de molit, dar cei de brad sunt cei mai buni. Cum definim bradul, cum îl deosebim față de molit? Este foarte simplu. Bradul veți observa că are niște ace, dacă aș putea spune eu, așa puțin mai lucioase. Uitați cum sunt acestea. Vedeți dumneavoastră? Deci puțin mai lucioase și nu înțeapă foarte tare în momentul în care atingeți cu mâna. Dacă găsim și un molid, o să vă fac o demonstrație, o să vă arăt despre ce este vorba și în cazul molidului. Dar până atunci, haideți să ne apucăm de treabă. Vom folosi o plasă sau ce vreți dumneavoastră, coșuleț, și îl veți recolta acești muguri exact cum v-am arătat, să fie cât mai cruzi, cât mai proaspeți, pentru a putea face acel sirop. Eu o să culeg în jur de 1 kg, să spun așa, după care voi merge acasă să-l pregătim și vă voi arăta și dumneavoastră cum să faceți acest sirop. Să aveți grijă să nu vă întâlniți cu nenaursul când faceți aceste plimbări, aceste recoltări după muguri de brad. Profitați de ocazie, ieșiți cu familia, chiar în acest moment soția mea mă filmează. Ieșiți cu familia, luați-vă și copiii și puteți să mergeți să vă distrați, luați o gură de aer proaspăt și totodată culegeți acești muguri minunați pentru sănătatea noastră. Siropul poate fi consumat câte o linguriță la nevoie atunci când tușiți foarte tare, indiferent de tusea pe care o aveți, tuse uscată sau tuse cu expectorație. Puteți să-l folosiți și pentru copiii dumneavoastră, dar totodată este, nu știu, ați putea face un tonic, dacă s-ar putea spune așa, din acest sirop, și cu apă minerală este un răcoritor extraordinar în timpul verii. Dar până atunci, haideți să mai culegem câțiva muguri și vom merge acasă să-l pregătim. Nu voi recolta foarte mulți de la un singur pom, pentru că aceștia totodată sunt muguri noi de creștere. Aceștia dezvoltă pomul și de aceea nu este bine să luăm toți mugurii dintr-un singur pom.
Dragilor, gata, îmi pare rău că trebuie să plec de la pădure. Uitați cât de frumos poate să fie aici în spatele meu. Este o pădure foarte bătrână. Mi-am adunat proviziile și mergem acasă să pregătim prețiosul sirop. Gata plimbarea, dragilor. Eu mi-am pregătit aici tot ce-mi trebuie ca să ne apucăm să facem acest sirop. Haideți să vă arăt puțin ingredientele. Am încercat să le pregătesc așa pentru a vedea mai bine despre ce este vorba. Bineînțeles, mugurii de brad care tocmai i-am cules așa cum ați văzut împreună cu familia. Am aici un cântar pentru a-i cântări și o să vă spun imediat cantitățile. Mai avem nevoie de una sau două lămâi, o cratiță acolo pe aragaz pe care vom fierbe acei muguri împreună cu apă și cam asta este vorba. Și bineînțeles să nu uităm de tradiționalul zahăr, care toată lumea va spune că este mult zahăr, că este otrăvitor și așa mai departe. Nu vom face exces de zahăr, vom pune o cantitate așa cum spune rețeta și bineînțeles noi când vom consuma acest sirop vom consuma foarte puțin, o linguriță la nevoie atunci când tușim, pentru că este cel mai puternic remediu natural împotriva tusei, sau vom folosi o linguriță, așa cum v-am mai spus și în pădure, atunci când îl servim cu un pahar de apă minerală sau de sifon ceva, iar o linguriță are în jur de 4 grame de zahăr. Aduceți-vă aminte că v-am făcut videoclipul despre zahăr și acolo am spus cantitățile care sunt limitele pentru fiecare om, cantități date de nutriționiști, nu spuse de mine. Așa că haideți să ne apucăm de treabă, cred că e ceasul destul de târziu să apucăm să facem acest sirop până seara. Chiar dacă nu o să filmez mult prea profesional, o să vă arăt despre ce este vorba și cu siguranță veți înțelege. Deci eu voi folosi o cantitate de o jumătate de kilogram de muguri de brad. Chiar dacă am spus că voi face 1 kg, jumătate de kilogram o să fac altfel și tocmai de aceea o să fac azi la fel o jumătate de kilogram. Haideți să vă arăt și dumneavoastră, dar 650 de grame, acest bol are undeva la 150 de grame, deci el rămâne în jur de jumătate de kilogram de muguri de brad cruzi, pentru că ați văzut că i-am cules chiar astăzi. Oprim acest cântar și vom pune la spălat imediat. Vom turna apă peste ei pentru că așa este normal, să-i clătim puțin. Și după ce i-am îmbăiat suficient de bine pentru a da eventualele impurități jos, dar după cum vedeți în pădure era puțină ploaie, dacă putem spune așa, și deja au fost ei curățați de mama natură. După aceea îi transferăm într-o cratiță pe toți. Și vom adăuga apă peste ei. Am mai rămas vreo câțiva aici. Îi punem și pe aceștia. Acesta vărsăm, o dăm deoparte și punem apă până vom acoperi total cu apă acești muguri. Exact cum se observă aici, apa trebuie să fie puțin în suprafața acestor muguri. După care puneți un capac și îl punem la foc astfel încât noi să fierbem acei muguri de brad. Acum ce mai rămâne de făcut este să îl lăsăm să fiarbă în jur de 20-25 de minute până acea apă va lua o consistență lăptoasă, o consistență mai grosieră, așa dacă aș putea spune astfel. O să vă arăt la momentul potrivit, dar până fierbe apa o să iau zeama acestor lămâi pentru că o să le punem în acel sirop. Imediat vom face și acest lucru, pentru că această zeamă o vom pune în acel sirop pe care îl vom strecura după ce vor fierbe mugurii. Gata și zeama la aceste lămâi. Este perfect, o lăsăm deoparte pentru că vom avea nevoie și de aceasta imediat. Haideți să vedem ce se întâmplă cu siropul. După cum vedeți aici fierbe destul de intens. O să folosesc o lingură de metal pentru a-mi da seama mai bine de consistența acestuia. După cum vedeți, a început să ia un aspect lăptos. Au trecut în jur de 20 de minute de când fierbe, le mai las 10 minute, după care îl voi opri pentru a strecura
acei muguri de brad. Verificăm din nou, să vedem ce se întâmplă aici. Mirosul o să fie unul profund de cetină, de brad, iar, da, după cum vedeți, acest ceai deja a luat o consistență albă, o consistență lăptoasă. Iar noi vom opri focul și îl vom strecura. Ei, dragilor, din acest moment, acest sirop se poate pregăti în două feluri, sau următoarea etapă se poate fi în două feluri. Prima ar fi ca acele ace să mai rămână încă 12 sau 24 de ore în acel ceai, ca un fel de infuzie pentru a-și lăsa total toate uleiurile esențiale și substanțele active din el, sau pur și simplu îl strecurați imediat după ce s-a răcit, așa cum s-a întâmplat și în cazul meu, și îl preparați în acel moment. Eu știu că prin procesul de fierbere toate substanțele nutritive din plantele pe care le fierbem, atât uleiurile esențiale cât și minerale, vitamine și așa mai departe, ajung în ceaiul respectiv. Ce rămâne în textura acelor ace este foarte puțin. Cred că o cantitate neglijabilă. Eu așa l-am preparat și tocmai așa voi face și de această dată. Ei bine, după cum vedeți acolo, el s-a răcit, a trecut cam, să zic, 30-40 de minute de când am oprit focul, iar acum o să-l strecur. O să le liberez de acele ace. Ia să vedem, sper să nu mă frigă. Spre rușinea mea nu am mânușile de bucătărie la mine. O să folosesc două prosopele și o să filtrez toată această infuzie. Gata, am reușit. Am trecut în cealaltă cratiță diferența, exact cum observați și aici. Acum ce trebuie noi să facem? Am pus în mod special în această cratiță acest lichid pentru a vedea exact ce cantitate există. Și rețeta spune în felul următor. Zahărul se adaugă 1 kg de zahăr pentru 1 kg de lichid rezultat din această plămădeală. Eu în această cratiță am în jur de 1 litru 200 de mililitri maxim și așa voi pune doar 1 kg de zahăr, îl voi pune la foc și după aceea la un foc moale și după aceea voi aștepta ca acesta să se lege, lucru pe care îl voi face imediat. Sper să se vadă destul de bine ce fac eu aici. Aceasta este rezultatul strecurării, peste care voi adăuga 1 kg de zahăr. Ați văzut, aveți videoclipul cu zahărul brun, diferența între zahărul alb, zahărul brun. Dacă puteți înlocui cu miere, de la acel videoclip cu siropul de păpădie, v-am explicat acolo despre ce este vorba. Deci eu folosesc în continuare zahăr alb pentru că așa este rețeta. După aceea vom adăuga și zeama de la 2 lămâi pentru că ajută foarte mult la cristalizare, să nu cristalizeze, și totodată este un surplus de vitamina C excelent în acest sirop. Iar acum îl vom pune pur și simplu pe foc și îl vom mesteca foarte ușor până se va dizolva tot zahărul. Foarte important, nu mai folosim capacul. Gata, dragilor, fix o oră de când fierbe. Ia să vedem ce s-a întâmplat aici. În momentul în care începe și face niște spume din astea mai mari, așa înseamnă că el este bun, are un miros divin. Haideți să vedem, să-l reducem să vedem coloritul. După cum vedeți, este undeva la o culoare roșiatică. Observați cum este, da? Și pentru a verifica dacă este în regulă, luați puțin cu ajutorul unei linguri sau cu ce doriți dumneavoastră și puneți pe o altă farfurie. Câteva picături. Uitați-l ce frumos arată. Haideți să mai punem puțin. Și mergeți cu farfuria la frigider, unde o lăsați în jur de
7 minute să vedeți cât de tare se încheagă acest sirop. Ei, dragilor, am oprit puțin hota să spunem câteva lucruri despre acest sirop și mai ales să vorbim despre beneficiile lui. În primul rând aș începe cu faptul că el este un produs natural și tot ceea ce este natural este extraordinar. Din punctul meu de vedere, mama natură ne-a lăsat nouă toate soluțiile acolo. Important este să știm cum să beneficiem de ele și să păstrăm tradiția mai departe. Mulți oameni nu dau o importanță deosebită acestui sirop pentru că el nu are niște întrebuințări mai ample, cum au siropul de păpădie sau cel de soc și așa mai departe. În schimb, acest sirop este cel mai puternic remediu natural împotriva tusei. El are un efect calmant, un efect detoxifiant, un efect dezinfectant, dacă aș putea spune, al aparatului respirator, pe care îl decongestionează totodată. Stimulează secrețiile. Atunci când ai o tuse uscată, stimulează secrețiile astfel încât expectorația să apară și să se curețe tot sistemul nostru respirator. Aceasta fiind principala lui întrebuințare dacă aș putea spune, în medicina plantelor, în medicina noastră tradițională a oamenilor de rând, în leacurile bobești, dacă aș putea spune așa. Dar siropul de brad se găsește și în plafaruri, se găsește și în farmacii, se găsește în toate magazinele și punctele acestea de distribuție, cam sub aceeași formă pe care v-am prezentat-o și eu în acest videoclip, pe care îl voi termina imediat, vă voi arăta cum s-a făcut acel sirop, fapt pentru care stăm să ne gândim că acest sirop chiar funcționează. Eu am folosit acest sirop, copiii mei de asemenea, mulți oameni pe care îi cunosc consumă și îl prepară cu plăcere pentru că el poate fi, așa cum am spus, folosit la nevoie, o linguriță la nevoie. Așa cum am spus, o linguriță conține în jur de 4 grame de zahăr. Doza pentru un adult de zahăr este undeva la 40 de grame. Deci o linguriță, 2, 3, 5, 24 de ore nu vă face rău. Dar totodată puteți să-l folosiți ca un tonic, să-l consumați cu apă minerală sau cu sifon de la frigider, rece cu un cup, 2 de gheață sau pur și simplu vă va răcori și vă va face bine. Acest sirop nu are niciun fel de contraindicații, bineînțeles că pentru domnii și doamnele care suferă de diabet nu este indicat pentru că are un conținut mare de glucide și atunci cu siguranță nu le va face bine. În altă ordine de idei, cel mai puternic remediu natural din punct de vedere al aparatului respirator pentru decongestionarea căilor respiratorii, pentru calmarea inflamației pe care o putem avea în aparatul respirator și totodată pentru ameliorarea și calmarea tusei. Un remediu natural. Încercați-l și cu siguranță vă va fi de folos din punctul meu de vedere acest sirop. Ar fi bine să-l aveți în casă întotdeauna. Da, dragilor, am reușit. Aceasta este textura, acesta este siropul. Acum tot ce rămâne de făcut este să-l punem în sticle. O folosi un polonic sau un ibric sau ce aveți dumneavoastră la îndemână. Puteți să puneți în borcane, puteți să puneți în orice. Eu o să pun într-o sticlă. Trebuie să fiți atenți că vă poate arde. Este sub o temperatură destul de ridicată acum, în momentul în care trebuie să punem acest sirop. Mai bine mergem cu el aici în ghiuvetă pentru a nu întâmpina probleme și îl vom pune ușor în sticlă. Gata, am reușit, o să las să răcească acolo, după care îi voi pune capacul cât timp este caldă pentru a se steriliza. Iar pe aceasta o pun ce a mai rămas în acest castron pentru a se mai răci puțin și a vă arăta și dumneavoastră textura, dar totodată pentru a-l consuma zilele acestea împreună cu familia și cu copiii, pentru că are un gust extraordinar și îl voi bea cu apă minerală pentru că îmi place foarte mult. Dragilor, cam acesta a fost procesul de preparare a celui mai puternic remediu împotriva tusei, celui mai puternic remediu natural. Ia să iau și un pahar pentru că vreau să-l gust, vreau să văd cum este. Ia să iau și o linguriță, de fapt, să verificăm puțin textura lui. Chiar dacă este cald, el se va închega destul de tare. Da, uitați, deci deja el
După cum vedeți, se foarte tare. El este cald, încă pe o dată față de cum este acum, se va mai închega. Bineînțeles că dumneavoastră atunci când îl fierbeți, îl puteți lăsa mai tare, mai moale, în funcție de cum doriți. El este steril, îl puteți păstra la frigider. Eu numai la frigider îl păstrez și îl consumați ca atare. Dar acum, haideți să vă arăt cum voi consuma eu acum, în această seară, pentru că este extraordinar. O linguriță, 4 grame, azi nu am mâncat zahăr, nu am mâncat pâine, îmi permit în jur de 8 grame de zahăr să consum. Voi vedea eu dacă voi păți ceva sau nu, dar eu vreau să vă spun că este extraordinar, mie îmi place foarte mult, are un gust de, pentru cei care nu știți, un gust înțepător, ușor dulceag înțepător, cu o aromă de cetină, de conifer, de ceva, nu știu deci sincer nu știu să definesc gustul. Este un gust aparte, un gust bun, un gust plăcut și merge extraordinar în zilele călduroase de vară, sub un pom, să te răcorești cu ceva natural. Bineînțeles, dacă dumneavoastră doriți să folosiți zahăr brun sau să puneți o cantitate mai mică și să-l lăsați mai fluid, este ok și așa. Ce să spun? Ai noroc cu suc de muguri de brad. Extraordinar. Dragilor, sper că v-am gândat acest videoclip. Ar fi bine să aveți așa ceva în casă. Testați, încercați, nu are reacții adverse, dar cu siguranță vă va fi de ajutor atunci când veți avea nevoie de el. Iar până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune.